Ce are aceste instituții? Da, vrem să discutăm și noi cu doamna manager, Stamate. Astăzi nu este. Nu este. Nu știu, acum am venit și eu. Și eu recomandă pe doamna Stamate pentru funcția de manager interimar. Aveți idee? Lasă-mă un pic, da? Doamna manager Stamate, încă o dată, ce Da. recomandă pe domnia sa pentru funcția aceasta de manager? Avem purtător de cuvânt, o să vă pun în legătură cu el, vă dă răspuns la care se poate. Dar opinia dumneavoastră, adică nu aveți o opinie personală? Trebuie purtător de cuvânt? Astea sunt legile. Noi, cu orice instituție, trebuie să ne respecte. Da, hai. Noi avem la ora 10, avem ședință la Consiliul Județean. Dar eu am venit să iau niște documente să vă prezint la ședință. Încă o dată vă întreb, ce o recomandă pe doamna Stamate în funcția de manager interimar? Deci nu pot să-ți dau răspuns la această întrebare. Am înțeles. Erau alte persoane îndreptățite sau mai îndreptățite să ocupe această funcție? Sincer, uitați-vă la mine și fiți sincer. Eu mă uit și vă spun sincer. Îndreptățit să ocupe această funcție, v-am spus, nu eu o hotărăsc. Am Important. înțeles, încă o dată vă întreb. Dintre toți angajații acestui spital, Da. nu era altcineva mai competent, profesional, ca doamna Stamate? Uitați-vă la Nu mine. mă uit din angajații acestui spital, cineva care să conducă această unitate. Un doctor poate să fie, poate vedea mai bine altfel situația, o altă persoană care, nu știu, care avea altă viziune. Poate să zicem. Dumneavoastră vedeți, acest spital este foarte mare. Da, deci noi avem 5 hectare și ceva care le administrăm. Pentru administrarea celor 5 hectare